Avocado News, jurnal pentru copii. Avocado News, jurnalul elevilor de la Școala TV Dicție.ro. Bună ziua, doamnelor, domnilor și dragi copii! Începe Avocado News, jurnalul construit de elevii școlii TV Dicție.ro, special pentru cei mici, dar pot rămâne și părinții sau bunicii la televizor. Nu ne supărăm! Iată principalele titluri. Telescopul James Webb a obținut o imagine inedită cu cea mai faimoasă supernovă descoperită până acum. Și o navă din primul război mondial, de lungimea unui teren de fotbal, a fost descoperită din greșeală într-un râu din Texas. Iar un arc uriaș de triumf din Franța a fost mutat pentru construcția unei stații de metrou. Vă propun să începem! Fotografie rară surprinsă de telescopul James Webb. Telescopul a obținut o imagine cu cea mai faimoasă supernovă descoperită până acum, o stea aflată la finalul existenței sale și care poartă numele unui astronom de origine română. Are detalii colegul meu Andy Crăciun de la Școala TV Dicție.ro. Bună ziua, Andy! Bună ziua, Maia! Supernova surprinsă de James Webb a fost descoperită în anul 1987 și se găsește în norul lui Magellan la 168.000 de ani lumină distanță. Steaua care a explodat în supernova se numește Sandulac 69.202 și are strânsă legătură cu un astronom american ce a avut părinții români. Părinții lui Nicola Sandulac, în română Sandulac, au emigrat în Statele Unite înainte ca viitorul astronom să se nască. Supernova descoperită acum 36 de ani este cea mai strălucitoare din ultimele 4 secole și reprezintă distrugerea acestei stele supergigante albastre, stea despre care se crede că avea masa de 20 de ori mai mare decât Soarele. NASA vrea să construiască o nouă navă spațială, diferită de toate celelalte care au fost construite până acum. De ce? Pentru că va fi un vehicul care nu va ateriza niciodată pe Terra și nici nu va aseleniza vreodată pe Lună. Are detalii colegul meu Luca Surdu de la Școala TV Dicție.ro. Bună ziua, Luca! Bună ziua, Maia! Noua navă pe care Agenția Spațială Americană vrea să o construiască va avea rolul de a aproviziona viitoarea bază de pe Lună cu materiale de pe Terra. Astronomii spun că este foarte costisitor cu tehnologia actuală să trimită provizii de pe Terra până pe satelitul nostru natural de fiecare dată. De aceea, noul vehicul spațial, similar stației spațiale internaționale, va orbita între Pământ și Lună. Când ajunge lângă Terra, navele cu materiale de pe Pământ vor andoca acolo. Noul vehicul va prelua apoi totul și va porni spre Lună. Când va ajunge în dreptul Lunii, alte nave vor decola de pe suprafața selenară și vor prelua din nou totul. Astfel vor fi evitate costurile uriașe pe care le-ar necesita fiecare ieșire din câmpul gravitațional al celor două corpuri cerești. Robotul misiunii Chandrayaan-3 al Indiei confirmă prezența sulfului la polul sudic al Lunii. Acest lucru nu a putut fi stabilit cu exactitate până acum. Are detalii colega mea de la Școala TV Dicție.ro, Cristina Ghiță. Bună ziua, Cristina! Bună ziua, Maia! Nici nu a ajuns bine la polul sudic al Lunii că misiunea selenară a Indiei aduce primele premiere. Robotul mobil al misiunii indiene, denumit Pragyan, a identificat prezența aluminiului, a calciului, fierului, cromului, titanului și a oxigenului. Ultima confirmare venită de la Agenția Spațială Indiană este că la polul sudic al Lunii există și sulf. Roverul misiunii Chandrayaan-3 a descoperit că și variația de temperatură la polul sudic este de la 70 de grade până la minus 10 grade, o diferență care nu se întâlnește pe Pământ. Informația este extrem de valoroasă în condițiile în care societatea științifică s-a așteptat la variații între 10 și 20 de grade. Oamenii de știință sunt foarte aproape de a face o nouă descoperire importantă. Niște sfere metalice găsite pe fundul Pacificului sunt cel mai probabil de origine spațială, afirmă un profesor de la Harvard după niște cercetări preliminare făcute în teren. Despre ce este vorba ne spune colegul meu de la Școala TV Dicție.ro, Eric Dinu. Bună ziua, Eric! Bună ziua, Maia! Avi Loeb, profesor și astrofizician la Universitatea Harvard, a recuperat rămășițele suspecte ale unui meteoric căzut în 2014 în largul coastei Papua Noua Guinee. Este vorba despre 700 de sfere metalice atât de minuscule încât este nevoie de un microscop pentru a le vedea.
Primele analize sugerează că acele mici obiecte metalice sunt de fapt de origine interstelară. Oamenii de știință spun că ceea ce au găsit nu se compară cu niciun aliaj existent de pe Terra. De ce? Cercetătorii din echipă spun că sunt compuse din beriliu, lantan și uraniu, ceea ce nu se potrivește cu aliajele terestre naturale. Testele de la laborator ar putea confirma în sfârșit că obiectul neobișnuit numit IM-1, care s-a prăbușit în atmosfera Pământului în 2014, provenea dintr-un alt sistem solar, după cum afirma și Comandamentul Spațial al SUA în 2022. Dezamăgire mare la celebra Academie Militară Americană West Point, unde o misterioasă capsulă a timpului din 1820 a fost în sfârșit deschisă. Surpriză însă, din păcate în interior a fost găsit doar noroi. Știe mai multe colegul meu de la școala tvdicție.ro, Nicolas Parichi. Bună ziua, Nicolas! Bună ziua, Maia! Cutia gri lungă și lată de aproximativ 30 de centimetri fusese găsită la baza unui monument de marmură din campusul Academiei West Point. S-a stabilit că datează din 1820, ceea ce înseamnă o adevărată bucată din istoria școlii militare. Imediat s-au pus la punct detaliile unui eveniment grandios prin care cutia să fie deschisă. Toată lumea se aștepta ca în interiorul cutiei de plumb, veche de aproape 200 de ani, să fie un steag american, cizme sau poate un inel de promoție. În schimb, cutia era plină cu noroi, după cum aveau să afle toți cei care au asistat la deschiderea artefactului, în speranța că respectiva cutie nu a fost lăsată acolo degeaba. Nămolul va fi cercetat cu atenție în ideea că poate conține totuși ceva special. Pentru că descoperiri întâmplătoare sunt făcute în fiecare zi, vă mai prezentăm una. O navă din primul război mondial, de lungimea unui teren de fotbal, a fost descoperită din greșeală într-un râu din Texas. Ne spune mai multe colega mea de la școala tvdicție.ro, Sara Staicu. Bună ziua, Sara! Bună ziua, Maia! Descoperirea incredibilă a fost făcută de un bărbat, Bill Milner, care se plimba cu schijetul pe râul Neches din Texas. Chiar sub suprafața apei a găsit epava unei nave istorice din lemn din primul război mondial, relatează publicația Business Insider. Bill Milner a trimis fotografii ale descoperirii sale la muzeul Ice House, care a contactat apoi Texas Historical Commission. Istoricii au confirmat că epava aparține unei nave de mari dimensiuni din lemn construite în timpul primului război mondial. Navele de acest tip au fost abandonate după război în râurile Neches și Sabine, din estul Texasului. Se presupune că în râul Neches sunt aproximativ 15 epave de acest fel. O actriță din România a fost selectată pentru a face parte din distribuția unui spectacol de tip musical, care va fi pus în scenă la Londra. Actrița Otilia Panainte va juca cu nume mari din industria engleză. Știe mai multe colega mea de la școala tvdicție.ro, Irina Burlan. Bună ziua, Irina! Bună ziua, Maia! Actrița Otilia Panainte a fost selectată în distribuția musicalului Fortnite, care se joacă la Adelphi Theatre pe West End la Londra. Românca joacă alături de Amy Di Bartolomeo din musicalul Six și de Charlie Kepner din serialul Hollyoaks. Regizorul spectacolului este Nick Evans, care a mai semnat regia și pentru musicalul Billy Elliot. Sunt copleșită și onorată. Am primit rolul unei matriar Herome, o femeie care își învață fiica să asculte muzica pământului și să-și urmeze inima, chiar dacă asta o va scoate din spațiul sigur al șatrei, a spus actrița din România. Fortnite este un musical nou, original, inspirat de jurnalul celui de-al treilea stăbunic, al scriitorului Spencer Williams. Povestea începe în 1832, într-un orășen din nordul țării Garilor, unde călătorește o familie de romi, găsindu-și adăpost la ferma familiei Perry. Performanță incredibilă pentru un alpinist japonez în vârstă de 90 de ani. El a reușit să urce pe vârful muntelui Fuji în scaun cu rotile. Călătoria sa a durat 3 zile. Știe mai multe colegul meu de la școala tvdicție.ro, Cezar Câmpureanu. Bună ziua, Cezar! Bună ziua, Maia! Alpinistul japonez Yuichiro Miura, în vârstă de 90 de ani, a ajuns pe vârful muntelui Fuji alături de un grup de prieteni și de membri ai familiei după o ascensiune de 3 zile. Miura a avut nevoie pentru performanța sa de un scaun cu rotile conceput special pentru alpinism. La final s-a declarat mândru și și-a exprimat recunoștința pentru reușită. Muntele Fuji, cu o altitudine de 3776 de metri, e cel mai înalt vârf din Japonia, este o destinație populară pentru drumeții.
Yuichiro Miura a devenit în 2013 cea mai în vârstă persoană care a cucerit muntele Everest, la vârsta de 80 de ani. De-a lungul vieții sale a mai reușit multe performanțe notabile, printre care și coborârea pe schiuri a muntelui Fuji în 1966 cu ajutorul unei parașute care i-a încetinit alunecarea. Un uriaș arc de triumf din Franța a fost mutat pentru construcția unei stații de metrou. Construcția cu o greutate de 1000 de tone va fi pusă la locul ei peste 4 ani. Ne spune mai multe colega mea de la Școala TV Dicție.ro, Adelina Preda. Bună ziua, Adelina! Bună ziua, Maia! Arcul de triumf din orașul francez Toulouse, o construcție cu o greutate de 1000 de tone, a fost mutat 33 de metri. Autoritățile au luat această decizie pentru că monumentul stătea în calea construirii unei stații de metrou. Structura arcului de triumf îmbină stilul Art Deco și elemente de arhitectură din Roma antică. A fost ridicat între anii 1923 și 1928 în apropierea centrului istoric al orașului. Drept omagiu adus tuturor celor care au luptat în timpul Primului Război Mondial. Peste 4 ani, când metrou va fi gata, arcul de triumf va fi readus la locul său. Rămânem în Franța, mai exact în capitala Paris, unde autoritățile au decis să elimine de pe străzi trotinetele electrice de închiriat. Capitala franceză a fost printre primele care au introdus astfel de mijloace de transport de închiriat, însă în timp au devenit periculoase. Ne spune mai multe colega mea de la Școala TV Dicție.ro, Adelina Preda. Bună ziua, Adelina! Bună ziua, Maia! Trotinetele electrice de închiriat sunt de domeniul trecutului pe străzile din Paris. Începând cu această lună, au fost eliminate cele peste 15.000 de aparate motorizate pe două roți, care puteau fi închiriate la minut și la orice oră. Peste 100.000 de parizieni au votat pentru luarea unei astfel de decizii, pe motiv că trotinetele au devenit prea periculoase. După ce a contribuit la introducerea lor în 2018 și după ce a fost considerat un oraș pionier în ceea ce privește noile forme de mobilitate, Parisul va deveni în cele din urmă singura capitală europeană care va interzice definitiv trotinetele. Cei care dețin trotinete electrice personale pot în continuare să le folosească. Facebook și Instagram ar putea introduce un abonament plătit pentru a putea fi utilizate fără reclame. Mai multe ne spune colega mea de la Școala TV Dicție.ro, Cristina Ghiță. Bună ziua, Cristina! Bună ziua, Maia! Meta Corporation ia în considerare posibilitatea introducerii unui abonament cu plată în rețelele sale de socializare Instagram și Facebook, a scris ziarul The New York Times citind surse. După achiziționarea unui abonament, utilizatorii nu vor vedea reclame pe rețelele de socializare. Pentru moment, data lansării abonamentului și costul acestuia nu sunt cunoscute. Cu toate acestea, profitul Facebook este în creștere. Cele mai recente date, din iulie, arată că veniturile companiei au crescut cu 11%, la 32 de miliarde de dolari, de la 28,8 miliarde de dolari în aceeași perioadă a anului trecut, datorită creșterii veniturilor din publicitate. Inteligența artificială stabilește noi recorduri. Un sistem de inteligență artificială a învins 3 campioni umani la cursele cu drone. Cum a reușit, știe colega mea de la Școala TV Dicție.ro, Antonia Drăghici. Bună ziua, Antonia! Bună ziua, Maia! Sistemul de inteligență artificială numit Swift a câștigat mai multe curse împotriva a 3 campioni în competiții de drone. Experții spun că este ceva fără precedent, ținând cont că este vorba despre primul sistem autonom capabil să câștige împotriva campionilor umani la un sport fizic. Sporturile fizice constituie o provocare mai dificilă pentru AI, deoarece sunt mai puțin previzibile decât jocurile de societate sau jocurile video. La aceste curse, jucătorii pilotează drone de tip quadcopter la viteze de peste 100 de km pe oră, potrivit cercetătorilor de la Universitatea din Zurich. În trecut, computerele au mai fost capabile să câștige la șah în fața oamenilor, de exemplu. A fost lansat un nou film inspirat din clasica și populara poveste Mica Sirenă. Spune povestea lui Ariel, o sirenă tânără, frumoasă și plină de viață, doritoare de aventură. Are detalii colega mea de la Școala TV Dicție.ro, Alexandra Mincu. Bună ziua, Alexandra! Bună ziua, Maia! Cea mai tânără dintre fiicele regelui Triton și cea mai sfidătoare. Ariel tânjește să afle mai multe despre lumea de dincolo de mare și în timp ce vizitează suprafața apei, se îndrăgostește de îndrăznețul prinț Eric.
Deși sirenelor le este interzis să interacționeze cu oamenii, Ariel trebuie să-și urmeze inima. Ea face un pact cu vrăjitoarea malefică a mării, Ursula, care îi oferă șansa de a experimenta viața pe uscat, dar care în cele din urmă îi pune viața și coroana tatălui ei în pericol. Filmul, o adaptare după animația clasică Mica Sirenă, este regizat de Rob Marshall și poate fi urmărit pe platforma Disney+. Was drowning. I had to save him. This obsession with humans has to stop. I just want to know more about them. Ariel, don't! Poor child. I can help you. You can't live in that world unless you become a human yourself. Is that even possible? It's what I live for. About you seems different. I can't quite figure it out. She got legs, you idiot. You're a mermaid. That doesn't make us enemies. Rubrica de gramatică. Te-ai întrebat vreodată care este pluralul cuvântului colac? În funcție de context, acest termen poate însemna lucruri diferite, însă doar o singură formă este cea corectă, iar lumea o greșește des. Ne lămurește imediat colega mea de la școala TVDicție.ro, Larisa Marinescu. Bună ziua, Larisa! Bună ziua, Maia! Fie că te referi la coca împletită, fie că te referi la obiectul care te menține la suprafață când ești în apă, cuvântul colac are o singură formă de plural corectă. Forma corectă de plural pentru cuvântul colac este colaci. Oamenii folosesc des și forma colace, care însă este greșită. În limba română nu există cuvântul colace. Atât pentru azi. Și nu uitați, dacă vă doriți o comunicare corectă și îngrijită în limba română, încercați să țineți cont de sfaturile mele. Vă recomand să lectura și cartea 613, Greșeli gramaticale în limba română de Carmen Ivanov. Urmează Bucultura. Dacă vă întrebați ce să mai citiți, vă spunem noi. De fapt, ne spune colega mea de la școala TVDicție.ro, Violeta Ostaciuc. Bună ziua, Violeta! Bună ziua, Maia! Astăzi vă recomandăm Lista lui Sputnik, cățelul extraterestru, de Frank Kotler Boyce. Prez știe din proprie experiență că metoda cea mai bună de a ține evidența lucrurilor este să faci o listă. Când ajunge să locuiască undeva la țară, în viața lui apare Sputnik, un personaj despre care cu greu pot spune că e doar un pic ciudat. Mai întâi pentru că poate auzi ceea ce gândește Prez. Pe urmă, deși arată ca un câine, nu e, dar numai Prez știe asta. Și apoi pentru că se poate folosi după bunul său plac de legile spațiului și ale timpului.
Sputnik este un extraterestru și are de îndeplinit o misiune. Cu ajutorul lui Prez, trebuie să găsească 10 motive pentru care Pământul merită salvat de la o catastrofă. Exact, cât e nevoie ca Prez să aibă parte de o vacanță de vară colosală, distractivă și palpitantă, fiindcă amândoi au de mers împreună într-o călătorie. Și de întocmit astfel lista lucrurilor care fac din lumea noastră un loc extraordinar. Sper că v-am stârnit curiozitatea, așa că vă respor la citit. Și nu uitați, cartea se găsește în librării și la biblioteci. Sport la Avocado News. După atâta citit, merităm o pauză. Și nu orice pauză, ci una sportivă. Deci nu plecați așadar din fața micilor ecrane. Urmează știrile sportive aduse de colegul meu de la școala TVDicție.ro, Robert Socol. Pentru că nu uitați, o minte sănătoasă va fi mai sănătoasă într-un corp sănătos. Bună ziua, Robert! Bună ziua, Maia! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Naționala de fotbal a României a înregistrat 4 puncte după cele 2 meciuri din preliminariile campionatului european de fotbal ce va avea loc în vara lui 2024 în Germania și a făcut un pas important pentru calificare. Tricolorii au făcut un egal cu Israelul în primul meci, după un joc relativ slab, dar în a doua partidă au reușit să învingă Kosovo cu 2-0. În acest moment, România ocupă locul 2 în grupă cu 12 puncte, iar următoarele 2 meciuri vor avea loc pe 12 octombrie și 15 octombrie cu Belarus în deplasare și cu Andorra acasă. Fundașul Sergio Ramos s-a întors acasă. Jucătorul a semnat cu formația Sevilla la câteva luni după ce și-a încheiat contractul cu Paris Saint-Germain. Fotbalistul de 37 de ani se întoarce astfel după 18 ani la formația care l-a propulsat în fotbalul mare. Ramos a jucat doar un sezon pentru prima echipă între 2004 și 2005. Ulterior a fost vândut la Real Madrid pentru 27 de milioane de euro și a devenit o legendă pe Santiago Bernabeu, cu 671 de meciuri, 101 goluri și 19 trofee, inclusiv 4 Champions League. Sergio Ramos a fost prezentat la noua echipă cu un clip spectaculos. A avut loc tragerea la sorți pentru grupele Champions League sezonul 2023-2024. Noul sezon al celei mai importante competiții intercluburi propune câteva dueluri savuroase. Două dintre grupe ies în evidență. Grupa A este compusă din Bayern, Manchester United, Copenhaga și Galatasaray. Iar din grupa F fac parte PSG, Borussia Dortmund, AC Milan și Newcastle, aflate la prima participare în grupe după 20 de ani. Campiona antitră, Manchester City, a fost repartizată într-o grupă facilă la prima vedere alături de RB Leipzig, Steaua Roșie Belgrad și Young Boys Berna. Acum e vremea să aflăm și cum va fi vremea. Colega mea de la școala de televiziune Dicție.ro, Alexandra Mincu, ne spune ce și cum trebuie să luăm cu noi pentru a ști cum să ne îmbrăcăm în acest weekend. Bună ziua, Alexandra! Meteo. Bună ziua, Robert! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Vremea e ca vremurile, schimbătoare. Vremea se răcorește simțitor, semn că suntem la jumătatea primei luni de toamnă. Atmosfera va fi în continuare însorită, iar cerul senin. În termometre vor fi la amiază în București aproximativ 26 de grade, iar noaptea aproximativ 15. La munte va fi ceva mai frig, iar acolo sunt așteptate și ploi de scurtă durată. Distracție plăcută oriunde v-ați afla. Hai, vă salutăm noi, cei de la Avocado News, și vă așteptăm pe recepție și săptămâna viitoare. O săptămână cu zâmbete să aveți. Și nu uitați că nimeni nu-i perfect. De aceea vă arătăm și câteva imagini din culisele Avocado News. Nu plecați, așadar, de la televizor. Amuzant! Nu plecați de la televizor. Urmează rubrica de bâlbe. Și nici nu va aseleniza. Nici nu va aseleniza. Aseleniza. Okay. Aseleniza. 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 NASA vrea să construiască o nouă navă spațială. Am zis stațială cumva, nu? Am zis stațială? Am zis stațială. Acum... Știi ce trebuie să... Gata. Sunt foarte liniștită, să știi tu, da? Sunt foarte liniștită. Mamă, nici nu știi ce foame mi-e, mor. Știi de ce a trecut castravetele strada? Că era verde. La fizică ne-a explicat doamna ce să facem
cu reflexia, ceva experimente. Și am zis că o să avem chimie și am zis că poate reușim să bubuim școala. Ai văzut ce clar am zis? Că a fost ușor, ai văzut? N-ai ce să-mi spui. N-ai ce să... Deja am avut decât prima oră de chimie și nu-mi place. Lasă chimie, matematică. A, și să iau 3 și 4 la chimie, că e mai importantă matematica și română. A, și cu notele de la chimie proaste ce o să fac? Deși sirenelor... Ia! La fix m-am oprit! Să nu pui asta la bulbe. 3. Nu vreau să... Te rog, Alex. 3. 2. 1. Ați urmărit Avocado News, jurnal pentru copii. Pe săptămâna viitoare!